A venit un tânăr la Domnul Iisus și a zis: bunule învățător. Și Domnul Iisus i-a zis: ai grijă de cum folosești cuvintele. Bun este unul singur, Dumnezeu. Dacă mie îmi spui că sunt bun, automat implici că eu sunt venit de la Dumnezeu. Crezi lucrul acesta, nu te juca cu cuvintele. Problema era viața veșnică, cum să intre el în viața veșnică. Și Domnul i-a spus: du-te, vinde tot ce ai, dă la săraci, vei avea o comoră în cer, apoi vino, ia-ți crucea și urmează-mă. Aceasta este calea către cer, este calea către unitate. Cea mai bună predică aceasta a unității a rostit-o pentru mine, cel puțin, un frate din Argentina, se numește Juan Carlos Ortiz, biserica noastră, cam știu, o spun pentru voi acum. I'll tell this just for the guests. Juan Carlos Ortiz a fost un om prin care Dumnezeu a făcut o mare, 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 extraordinar de mare trezire în America Latină. Cei care vorbeau limba și vorbesc limba spaniolă, latină, spaniolă. Ce a fost fratele Olac pentru România a fost Juan Carlos Ortiz pentru toți vorbitorii de limba spaniolă. A avut de-a face cu oameni simpli în Peru, în Chile, oameni care trăiau în munți. Nu toți știau carte. Nu toți știau să citească și puteau să citească Biblia. Și a adaptat mesajul, Dumnezeu l-a făcut așa, la lucruri foarte simple, pentru oameni simpli. Și predica aceasta este un extras dintr-o predică a lui care se numește Unitatea Creștină. Și fragmentul acesta pe care am să vi-l recit așa din amintiri se numește Predica Sacului de Cartofi. Știți ce înseamnă un sac de cartofi? Noi în România, studenți fiind, ne ducea partidul la cules de cartofi. Mergeam pe câmp și scoteam din pământ și vai de noi cum era. Juan Carlos Ortiz spune, când iei cartofii din pământ și din mulțimea aceea, din grămada aia de cartofi, pe unii pui într-un sac, au unitate sau n-au unitate? Au unitate într-un fel, pentru că sunt, spre deosebire de ceilalți care nu sunt în sac, ăștia sunt în sac. Noi suntem cartofii din sac. Toți suntem într-un singur sac, ăștia suntem noi. Noi, grupul nostru. Unitatea cartofilor care sunt în sac. Dar în sac, fiecare cartof își păstrează starea care a fost luat din pământ. Unul are pământ mai mult, unul are pământ mai puțin, unul mai mare, altul este mititel, altul are parcă niște copii care cresc din el așa. Fiecare are forma lui. Nu sunt la fel, nici de departe nu sunt la fel. Fiecare e cartoful așa cum l-a făcut mama lui. Ca să îi duci la unitate, trebuie să faci mai mult decât să-i pui într-un sac. Iar pe oameni trebuie să faci mult mai mult decât să-i aduci la o biserică, într-o clădire. Primul lucru care îl face gospodina când vine acasă, îi ia pe cartofi de acolo din sac, pune cuțitul pe ei, îi curăță și pune într-un vas cu apă și acolo se spală și devin toți cam la fel, pentru că i-a făcut așa și sunt rotunjori, toți au cam aceeași formă, sunt spălați. Poți să spui că acum cartofii aceștia sunt la fel, au unitate, spune Juan Carlos Ortiz. Și oamenii din Peru ziceau, da, ăștia sunt, acum sunt toți la fel. Spune el, nu-i suficient nici să vii la biserică să te curețe sângele Domnului Iisus, să-ți mai taie din pornirile tale, să-ți dea o formă asemănătoare cu ceilalți. Nu-i suficient. Ăștia n-au încă unitate, pentru că fiecare știe unde se termină el și unde începe celălalt. Nu sunt una, nici de departe nu sunt una. Sunt tot mulți cartofi într-un vas cu apă. Unitatea începe când pui vasul cu apă pe aragaz, dai drumul la foc, îi pui la încălzit, îi fieri bine, îi fieri bine până când se înmoaie și după aia, spre groaza lor, pui mâna pe un instrument casnic care se numește în limba română cum? Tel? Cum îi spunea în limba română? Bătător de cartofi, da, bătător de cartofi. Și smash them, smash them, smash them, smash them. Mai pui puțin unt, mai pui puțin lapte, mai pui puțină sare, smash them, smash them, smash them. Și așa ajung în oala aia, cratița aia ce sunt ei, ajung ceea ce noi numim cartofi, piure.
Și Juan Carlos Ortiz spune, abia acolo sunt cartofii una. Niciunul nu poate să spună eu, pentru că s-a pierdut. L-a zdrobit, l-a golit de tot ceea ce era el și l-a făcut una cu ceilalți. Abia acolo sunt una. Și Juan Carlos Ortiz spunea, și vreau să spun tinerilor ca un mesaj cu care să plece de aici și să spună celorlalți tineri și bisericile lor, la unitatea creștină, spunea Juan Carlos Ortiz, nu se ajunge decât prin zdrobirea de sine. Vinde tot ce ai, ia-ți crucea, vino după mine. Începat. Altfel suntem într-o clădire ca într-un sac, suntem cartofi, fiecare mai mare, mai mic. Altfel suntem spălați în aceeași oală, dar da, fiecare este a lui. Băieții, fete care ați venit la noi, s-ar putea să vă placă cartofii prăjiți, French fries. Eu am vrut să vă spun astăzi că lui Dumnezeu îi plac cartofii piure. Amin? Vorba lui Simeon Cure. Am zis eu ceva vouă astăzi? Ne ridicăm și ne rugăm.